Salutare lume, bun venit la un nou tutorial în care vă voi arăta cum să nu fiu un noob în Minecraft. Am făcut o lume nouă. Bine, mai devreme am făcut-o, ca să nu mai obosesc să mai... Mă rog, să începem cu ce e mai important, adică lemnul. Dacă vom găsi, mamă, ce lag am, mama, și că mi se mișcă în 10 FPS-uri, mamă, deci nu înțeleg de ce se mișcă așa în lag. Începe să se miște mai bine. Aoleu, lag, mult lag. Mult. Și, da, desigur, eu acum, da, trebuie să iau lemn care îmi trebuie. Adică primul lucru în Minecraft trebuie să iei acest lemn. Începi, da, dai click dreapta pe el și așa se sparge. Da, imediat după ce iați acest lemn, nu neapărat alb, puteți să luați și o să vă dați așa, faceți așa. Îl puneți aici și îl dați după ce ați, primul lucru, după ce ați luat astea, lemnul, faceți exact așa. Așa, după ce ați făcut. Opa, mi se mișcă un pic cam în lag, dar nu știu de ce. Da, faceți primul cu o sabie. Apoi un târnăcop. Și un topor. Astea sunt cele mai importante unelte. Sunt în prezența apă și de aceea este lag. Și apoi, aici e cel mai important, bine că sunt porci. Mulți. Aici nu știu ce se mișcă de lag. Sunt multe animale, nu știu, mamă. Ori, mamă, ce lag am. Mă rog. Mori, ați luat carne. Astea sunt primele lucruri care trebuie să le facem în Minecraft. Ție nu se vede de cât timp filmez. Da, 5
5 minute. Așa. O să fac maxim de 10, pentru că nu vreau să mă complic. După aceea să iau. Vreau să fac o serie normală de Minecraft, numită cum să nu fi nobu Minecraft. Da, imediat după ce ați făcut toate aceste lucruri, nu neapărat să omor porci și de-astea, aceste unelte, după ce le-ați făcut, puteți merge spre copaci. Aoleu, Doamne, o să fac pe o altă mapă, asta cu siguranță. Episodul următor nu o să mai fac pe această mapă. Asta a fost doar așa cum să nu fie nou Minecraft. Dar mă gândesc să nu fac, că nu sunt sigur. Pentru că este prima dată când filmez. Faceți așa, aceleași lucruri. Doar că voi trebuie să faceți o casă, nu neapărat. Dacă am găsit niște oi să faceți. Bine, pentru primul episod cred că este de ajuns. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să apăsați butonul de like și un subscribe. Chiar m-ar ajuta foarte mult.